Intrăm iar așa în zona artelor și vorbim despre un proiect cool și fresh, un proiect teatral ce s-a concretizat pornind de la întrebarea cum putem face să ajungem la fiecare spectator din țară și să-i arătăm un spectacol de teatru și apoi el să-l vrea și pe al doilea. O mână de actori talentați fac posibil acest lucru și o să aflați cum în cele ce urmează. Le spun bun venit lui Ștefan Pavel, lui Liviu Chiță și lui Cosmin Pană. Bine ați venit, băieților! Bine te-am găsit! Și hai așa ca să le fie ușor telespectatorilor, Liviu, Cosmin și Ștefan, da? Exact. Bine ați venit, dragilor. Mă bucur tare mult să vorbim despre... Stă bine freza? Ești mulțumit? Nu, sunt mulțumit. Dați un preview să se aranjeze așa. E bine, da? E foarte bine. Cosmin, tu ești mulțumit? Îți stă bine barba? Nu știu, să mă uit un pic. Ești bine? Relativ, e bine. Și ție stă bine codița? Ești ok? Perfect. Eu iau, îl pun dimineață, lașez și ăla e. Știi tu, așa m-am trezit, nu? I woke up late, așa se zice. Vreau să povestim mai multe despre acest proiect. Cine a venit cu ideea? Cum s-a concretizat și despre ce este vorba? Că n-am spus despre ce este vorba. Spuneți voi. Cosmin. Eu, el a fost capul răutăților? Da. Stai mă, că îmi ții și freză. M-am chinuit enorm. M-am chinuit. Te rog frumos. Deci, ideea a plecat de la mine și de la Vlad, care este regizorul spectacolului. Împreună avem o asociație și prin această asociație culturală am desfășurat acest proiect. Ideea de a avea un teatru mobil, cumva, nici măcar nu mai știu cum s-a născut. La un moment dat, din discuțiile noastre, că ar fi frumos să ajungem la cât mai mulți oameni cu spectacolele pe care le facem și așa mai departe. Și la un moment dat s-a conturat această idee de a face într-o mașină. Și am zis, bă, da, dacă am face într-o mașină, cum ar fi? Într-o mașină mare de transportat marfă. Să mergem așa prin țară, nu? Da. Să ajungem la toată lumea. Pe un model foarte vechi, care a mai fost practicat timp de multe secole, de teatru ambulant. Doar că acum arată un pic mai bine, ceva mai dotată. Nu aveau tehnologia din zilele noastre. La momentul respectiv, nu. Și ei cooptat și pe ei i-ați cooptat în proiect? Da. Nu este o forțare, o luare cu forța. Ne-au tras cumva, Liviu nu prea voia să intre. Da, într-adevăr, mă rog. Au fost niște eforturi din partea voastră, să înțeleg, da? Da, s-a desfășurat cam așa. Eu am zis, vrei să facem un spectacol? Da. Cam asta a fost. Ne-a ascuns tot restul și ne-am trezit cu o mare dubă. Zice, aici aveți juca, mulțumim frumos, bine, dar nu știu ce. Guturai, după aia nu mai zicem ce. Da, frig, greu. Ce ați îndurat condiția actorului, nu? Așa este. La început a fost o propunere foarte interesantă din partea lui Cosmin. Mai apoi, când am fost și la fața locului și am văzut cum arată duba și cum o să jucăm, practic, în fața multor oameni, a devenit, din punctul meu de vedere, ca un fel de vis pe care l-am avut de când eram mic. Mie mi-a plăcut întotdeauna ideea asta de actor care își face ghiozdanul, rucsacul, pleacă cu decor, pleacă cu costume după el și se duce și joacă în fiecare oraș și împărtășește din ce are el de împărtășit cu comunitățile din toată țara sau poate chiar și peste hotare. Normal, nu? Normal, pentru că asta ar trebui, despre asta ar trebui să fie vorba, nu? Să te bucuri de talentul fiecărui actor și mai ales să ne gândim că nu mulți au șansa de a sta în capitale, uite cum suntem noi, de a avea nu știu câte teatre și instituții de cultură, exact. Așa că voi asta faceți, ajungeți, nu știu, în cele mai îndepărtate locuri, unde absolut, ați ajuns și cum ați fost primiți, cum vine feedback-ul din partea publicului când ajungeți pe acolo? Foarte bun. Adică noi am mai avut ceva experiență, noi lucrăm, cumva suntem o trupă formată destul de ad hoc așa, care acum a primit acest nume de teatru oriunde, dar am lucrat împreună destul de mult timp și am mai făcut evenimente de teatru în aer liber și știm că reacția publicului este foarte frumoasă și foarte pozitivă. Iar la unul dintre spectacole pe care l-am făcut în iarnă, când s-au adunat copiii ca la... Efectiv... Ca la urs, venit știi, ca așa se zice, exact. Ca la urs. Da. Efectiv ca la urs și ne întrebau ce facem, vreau să se urce mașina, să facă și poze cu mașina, să vină lângă noi. Spectacole, cineva ne-a dat și niște bani, 30 de lei, cineva era perioada sărbătorilor și... Erau doar mici oameni. Aveau inima puțin mai deschisă și poate și noi le-am... Suntem mai generoși în decembrie. Bani pe care țin să precizez acest aspect. I-ați reinvestit Nu, i-am reinvestit. Nu, i-a dăruit copiii. Ștefan, pentru care o inimă
cuprinzătoare, largă, bogată, caldă. I-a dăruit copiilor care veniseră deja la al treia reprezentație. Da, deja, acolo, erau, deja era la altă. Erau spectatori fideli. Ea le-a dăruit banii aceia cu care ei s-au dus și au venit înapoi cu acadele, bomboane și așa. Și aici, da, trebuie eu să spun pentru acei copii, pentru că ei au o inimă caldă și frumoasă și așa, ei nu, l-am dat cuiva, i-am dat banii și băiatul ăla nu l-a dat. Am împărțit, s-a dus, a schimbat banii și au dat, și-au împărțit între ei. Uite ce frumos, da. Dar voi vă dați seama că voi, la rândul vostru, inspirați atâtea și atâtea suflete când mergeți și vă văd copiii aceștia cum jucați și faptul că voi chiar puteți veni cu o scenă mobilă acolo în satul lor sau în comuna lor sau în orășel lor micuți, poate că se gândește și ei că vor ajunge și ei la un moment dat să facă același lucru ca voi? Sper că da, chiar sper că da, și în principiu asta a fost unul dintre gândurile pe care le-am avut atunci când am făcut acest proiect. Plus că am mai trăit această experiență cu, nu era chiar copil, dar era un domn care a venit în timpul spectacolului și ne-a întrebat ce e asta, ce e asta aici? E teatru. Și el s-a uitat așa un pic sceptic și a zis, adică? Adică ce se mănâncă adică, asta? Ce presupune asta? Dar ok, poate că... E un fel de și mie ce-mi ies. Da, dar după aia, după ce a stat un pic și a văzut spectacolul și așa, ne-a întrebat și unde mai pot să mai văd... Aha, deci de ce? Eu suscitat interesul, da. L-ai prins acolo, l-ai avut. Că, domnule, mai sunt niște teatre, mai am nu, că-s cu bani astea, nu-s toate chiar cu bani neapărat, da. Dar spuneți-mi ce jucați, cu ce veniți voi în fața publicului? Am maestrul de ceremonie aici, Ștefan, da? Da, s-a îndreptat tot ochii spre tine. Să simte. Da, s-a simțit. Avem deocamdată în repertoriul nostru, venim în fața publicului chiar cu texte originale din perioada pe care am menționat-o cu o zi de vreme, adică de acum câteva sute de ani, când actorii asta făceau, mulți dintre ei încă nu au apucat epoca teatrului instituționalizat și atunci fiecare se ducea cu o trupă, italienii, francezi, nu știu ce, aceste carnavale, pentru că așa le numim noi, Lope de Rueda sau Hans Sachs sunt autorii pe care acum ei nu mai sunt cunoscuți, dar sunt bucăți simple, bucăți scurte, hazoase, inspirate din spumoase. Viața spumoase, cu perdea și fără, cu învățăminte și fără. Adică, dar care, la final, se termină cu o povață, cu o morală. Na. Adică o poveste începe, e hazlie, râdem de personajele respective și la final aflăm că ar trebui să ne comportăm așa. Sau să nu furăm să un cocoș. De da, exemplu. Da. De exemplu. Să-l lăsăm la locul lui. Da, da. Și atunci carnavalele astea au și un spirit moralizator, dacă vreți. Normal, asta este foarte bine pentru că faceți educație prin tot ceea ce faceți voi. Încercăm. Încercați și voi. Cum se poate. Se durează spectacolele și aveți și mai multe reprezentații în aceea zi, înțeleg. Da, putem avea și mai multe reprezentații în aceea zi. În acest moment, spectacolul despre care vorbeau colegii mei, care se numește Farse Medievale în stil nemedieval, durează o oră. Pentru că râde Liviu, așa. Eu râd pentru că mi-aduc aminte de repetițiile noastre, mi-aduc aminte de... Asta da, chiar da. Ștefan, trebuie care... să-mi povesti și de la repetiție, așa. Țineți da, ideea. Da. Așa, avem acest spectacol în repertoriu și în prezent se lucrează la un spectacol pentru copii care va fi Croitorașul cel Viteaz. Și mai avem în plan și alte spectacole, tot pentru adulți. Bine, spectacolul ăsta nu este neapărat pentru adulți, adică el e 9+. Adică poate fi, drept dovadă, erau foarte mulți copii care ne-au urmărit când l-am jucat. V-ați făcut agenda anul acesta, nu știu, săptămâna asta sunt aici, săptămâna următoare sunt acolo. Sau cum vă faceți traseul? În mare este destul de plănuită, avem deja o schiță de program. Momentan lucrurile nu sunt neapărat foarte bătute în cuie din cauza COVID-ului, adică cumva lucrurile se concretizează din aproape în aproape. Da, se aude că din primăvară s-ar mai relaxa lucrurile, da. Cine știe, mai tragem așa două luni și după aceea aveți liber vorba aceea să cutreierați țara în lung și în lat. Zim de repetiții, Liviu, ce se întâmplă acolo. De repetiții? Păi uite, o să povestesc ceva de la repetiții. Ce pot povesti? Ce se poate, da, la ora aceasta. Noi mai avem doi colegi, după cum am menționat, Cosmin, Vlad Trifaș, care e actor și regizor, și Mela, colega noastră. Mela Mardare. Cu Mela Mardare. Mardare, da, noi spunem Mela. Mulțumesc pentru corectură. Ne-a sunat Cosmin și ne-a zis, haideți că Duba e gata, după pe care, apropo, Mela... A vopsit-o. Da, așa arată, e focoasă, e roșie. Pictura, toată imaginea este făcută de Mela.
Ce frumos. Și după cum puteți vedea, avem un sistem audio propriu, avem microfoane. Desigur. Care nu este făcut de Mela. Nu e făcut de Mela. Care nu e făcut de Mela. Dar Mela a spus că e ok. Da. Mela și-a dat acord. Da, da. În seara respectivă, o seară foarte friguroasă, de iarnă. A, tu zici atunci, în prima asta. Prima, da, da, da. Când a fost prima dată în Dubă. Da. Ne-a sunat și ne-a zis, asta e adresa, veniți aici. M-am uitat pe hartă, am zis, ok, nu recunoșteam locul, undeva la marginea GPS-ul Bucureștiului. GPS-ul dădea și el cu, nu? Dădea erori, da. Nu e adevărat, nu era la marginea Bucureștiului. Nu era la marginea, dar așa părea. Într-un câmp. M-am dus, mă rog, am luat o mașină, un taxi, am ajuns acolo, l-am sunat, măi, nu e aici, nu găseam nimic, era o stradă așa... Lătrau câțiva câini, beznă, nu era niciun bec aprins, mă simțeam într-o zonă crepusculară. Un preview al ceea ce ne va aștepta în această dubă, da, următorii da. 10 ani. Mă, dar șosea aveau sau? Era asfalt și mă rog, a trebuit să traversez calea ferată pe un dita mai podul. De acolo iarăși am sunat. Căței amunți care erau vagabunzi. Până la urmă, în fundul unui atelier din ăsta, unde practic s-a produs actul artistic. Da? Acolo am repetat într-un frig inimaginabil. O noapte întreagă. Da, asta a fost, să știi, un examen pentru a doua zi, o repetiție exact. Pentru frig. N-a fost chiar frig, acum e să ne... Eu am picat examenul în seara aia, așa că în următoarea zi mi-am luat... Te-ai luat ceai, ți-ai luat de toate? Da, mi-am luat ceai, haine groase, izmene, cum era... Da. Ca pe vremuri. Să nu fim prăpăstioși acum. Eu vreau să spun că am glumit la început, că ne-a luat cu forța cu arcanul, nu ne-a luat, adică textele sunt minunate. Cum e viața, ofer condiții, ofer ceva, ofer ceva, vin oamenii și să... Știi, ce oferim? Carte de muncă, mai departe, zi. Da, ce condiții? Asigurare? Da, ce asigurare? Ce mai? Bonul de masă? Poate răcesc acolo. Da, nu, m-a chemat în Dubă aia, deci mi-a fost un frig, m-a tras la șale, m-au venit copiii aia. Am au lătrat câinii. Da. Mă calce trenul, deci nu. Dar ia să vă întreb așa, când voi v-ați apucat de teatru și v-ați gândit voi, măi, eu vreau să mă fac actor, vă gândeați voi că o să ajungeți să faceți parte dintr-o companie, uite, de un teatru, dintr-un teatru ambulant? Când te apuci și de meseria asta, nu prea știi unde vrei să ajungi. Mai bine nu te gândești, că sigur te duce într-un loc de ca nu te gândeai tu niciodată că ajungi pe acolo, așa că mai bine... Eu, sincer, nu m-am gândit, dar cumva vocația mea și mă trage spre acest tip de teatru. Uh-huh. Pentru că, și cred că tuturor ne place, că de-aia ne-am și întâlnit în acest tip de proiect și să facem aceste tipuri de texte, pentru că ne place să fim aproape de public, să simțim că facem și noi ceva pentru oameni, că venim cumva înspre ei și poate că de acolo, dacă ei simt că vin niște oameni înspre ei și fac meseria cum trebuie și, nu știu, au energie, au haz, nu știu, habar n-am, încearcă și ei ceva acolo, poate vor veni și ei către noi după aia, neapărat către noi, dar către o instituție de spectacol sau așa mai departe. Așa este, da. Cumva facem munca de la firul ierbii momentan, care, cu toată modestia, eu zic că nu prea se face în România treaba asta, pentru că sunt foarte mulți oameni care nu au posibilitatea, poate nu au cultura, și nu mă refer neapărat la educație, nu au cultura mersului la teatru. Așa este, și da. Atunci când sunt expuși la această treabă, eu sunt convins că în locurile în care am fost și am jucat, dacă s-ar face ceva constant în sensul ăsta, acei oameni ar ajunge încet încet să devină consumatori de cultură. Au expuși odată, expuși de două ori, de trei ori la acest fenomen, încet, încet vor ajunge să-l caute. Și mi s-a confirmat asta când acei oameni au venit și ne-au întrebat unde mai jucăm, când mai venim. Când... Păi, uite, și mai aveți de gând, de exemplu, să treceți prin aceleași locuri pe unde ați trecut, sigur, dacă categoric. Sunteți chemați? Categoric, da. Intenționăm în această primăvară să facem o mică campanie prin parcuri. În București încă nu am bătut în cuie perioada, dar când va fi mai cald afară. Da, dar oamenii, dacă vor să afle, nu? Teatru oriunde pe Instagram? Teatru oriunde pe Instagram, într-adevăr. Cine vrea să dea follow la pagina noastră și acolo vom anunța. Acolo anunțați pe unde mergeți. Dar, nu știu, mă gândesc dacă luați legătura cu primăriile, cu, nu știu, case de cultură, să anunțați, măi, venim și stăm aici două zile. Credeți că veți găsi deschidere? În principiu, cred că vom găsi deschidere. Până la urmă, adică avem un produs în care chiar credem. Arată bine, este pe placul oamenilor, testat deja, adică nu mai sunt doar niște promisiuni în treaba asta și atunci nu văd niciun motiv pentru care niște instituții nu ar fi interesate de ceea ce putem noi să facem. Dacă nu era pandemia, vă gândeați la proiectul acesta? Sau cumva a venit așa... Din pandemie. Nu, ideea exista dinainte de pandemie, cumva acum pare că se pupă mai bine. Așa, da. Mă trivește, da. Dar exista ideea dinainte, da.
Da, eu vreau să știu așa, de ce v-ați apucat voi de teatru, fiecare în parte? Care au fost motivele? Hai să vedem. Așa cât se poate. Un pic așa. Deci, hai că poate vorbim cu producătoarea și ne mai dau. Așa, de ce în 1984? Haide, domnule, dacă e de la 94, mă pun de jur. Hai să sărim, nu, 84, 74. Stimabile, stimabile. Hai să facem așa, o zicem pe scurt, fiecare. Așa, da. Mie nu mi-a plăcut școala. Nu mi-a plăcut să stau la școală. Păi cum că teatru presupune că trebuie să citești, trebuie să vorbești. Da, dar nu ce e la școală. Așa, deci nu ți-a plăcut școala. Mie nu-mi plăcea să stau într-o bancă, în rând cu ceilalți și să stăm acolo și să învățăm în același timp. Îmi plăcea să mă mișc, să fiu activ, să nu puteam să stau locului. Și în liceu, în clasa nouă, era o preselecție pentru, nu era o trupă de teatru, pentru spectacole, sărbări de da, final de an. Da. Și am înțeles că ei te scuteau de la câteva ore și am zis ok. Luați-mă! Ideea e că mă și pricepeam, adică nu știu, oamenii care m-au văzut au zis că ar trebui să urmez un drum din ăsta sau că mă pricep. Așa că asta am făcut, că asta mă scutea de la ore. Și ai făcut Marele Teatru din Bușteni, Liviu Chițu, care s-a tot ce ai început să construiești. Teatru dramatic. Nu, am făcut trupă de teatru de adolescenți. Stai Ștefan, că ajungi și la tine. Am mers prin țară și am participat la multe festivaluri, unde am câștigat și premii. Deci, practic, s-a confirmat că ăsta era drumul meu. Și ai atunci, te-au susținut în tot demersul ăsta? Da, mama m-a susținut foarte mult, la fel și fratele meu. Nu te-a urecheat adică, că Liviule, ce faci la școală, la mai lasă textele, și tu teatru. Eu chiar și acum, dacă primesc un text, practic ăsta pe care l-a trimis Cosmin, prima dată îl citesc cu mama. Ce frumos. Încă a rămas tradiția asta. Deci mama m-a susținut foarte mult, dar n-a avut încredere, normal, ca orice părinte care... reactor, dar o face, mamă, el actorie. Da, mamă, dar mai bine nu ești. Nu, mai bine programator, mamă, să ai și tu o meserie. Da, bineînțeles că la momentul când am intrat la facultate, gata, atunci... S-au calmat lucrurile, s-au așezat lucrurile. Exact. Așa, Cosmin. Așa. Eu am o poveste complet neoriginală. Când eram în clasa 11, m-am dus la un cerc de teatru de amatori după Gagică, de care îmi plăcea mie. Așa se începe multe lucruri. Cu Gagică n-am reușit. Dar aparent oamenii de acolo îmi ziceau că sunt talentat la teatru, mă rog, ei n-aveau habar, nu era nimeni profesionist de acolo, dar mi-au zis atât de mult treaba asta, încât eu chiar am crezut-o și am zis, m-am dus la părinții mei și le-am zis, gata, eu vreau să dau la facultatea de teatru. Să ne înțelegem, cred că văzusem vreo două spectacole maxim de teatru în viața mea, nu știam nimic ce înseamnă treaba asta, dar vedeam într-adevăr foarte multe filme și citeam destul de mult. Și cam asta este povestea și de acolo... M-am dat la facultate, mă rog, am făcut o convenție cu ai mei în care mi-au zis că ai o șansă dacă vrei. M-au susținut, într-adevăr, dar condiționat de faptul că ori intri din prima, ori... Gata. La revedere. La revedere, da. Fata după care te-ai dus tu la... Ce s-a întâmplat cu ea? Ea e actriță? Nu, ea n-a nicio treabă. E actriță. Și, asta voiam să știu. Sincer, nu mai știu ce mai faci. Așa, Ștefan. Te-ai pregătit? Da, nu știu ce să zic. Da, știu ca și colegii mei până la... Întâmplător. Întâmplător, cumva, în clasa 11, te întreb ce faci cu viața ta. Nu pot să spun ca Liviu că mi-e plăcea foarte mult la școală, nu neapărat că învățam foarte el bine. El are ochelari, adică... Da, îmi dădea și o prezentanță, puteam să stau în bancă și să mă gândesc la ale mele și am venit să zic că, uite totuși că îi merge motorașul. Da, nu da, mergea, da. Mergea la tot. Da. Dar, nu știu, cumva... Voiam de mult, de mai mic, dar cumva după aia am abandonat ideea și abia în clasa 12 am dat la drept și după care am zis hai să încerc să dau și la teatru. Și am intrat și am zis hai să rămân la teatru. Ai renunțat la drept în favoarea actoriei. Bravo. Aș spune neapărat la drept. Te-am aprobat, bravo. Am îndreptat către vocații. Ca da, de ce e atât de fascinant teatrul, vreau să știu? E o fascinație, adică toți la un moment dat cochetăm cu ideea asta. Mă, cum ar fi să dau la teatru? Că e frumos să stai pe scenă, să aplaude lumea, sau să-ți recunoască lumea prin aplauzele ei. Munca la un spectacol, la un rol, la un personaj și așa mai departe. Dar ce nu știu ei este că una se vede pe scenă atunci când vine nu, publicul și te vede pe tine vorba aceea strălucitor, da? Și alta Doamne e ajută să știi vadă, ce se întâmplă acolo, mai și ponosit, mai ce se întâmplă acolo în bucătărie, în culise, câtă muncă este, cum îți construiești personajele. Adică nu e chiar așa de simplu, mă urc pe scenă și... Da, intru într-o dubă, opresc și, în față la o primărie. Și strâng vorba aceea niște oameni în fața mea. Și bani, uite, că te
deci și cu bani, Ștefan. Da, chiar e simplu. Da. Bani? Aici eu sunt de acord cu tot. Aici, în ultima dată, m-a ascultat. De la pandemie. Da. La pandemie. Bine că am o leacă, că dacă treceam peste, cine știe ce înțelegea lumea. Acum, de luna iubirii, ați pregătit ceva, vreun spectacol? Vine și 8 martie, vorba aceea, ziua femeii. Femeile se așteaptă să... Să te duci la cursuri de Da. Vorba aceea, răsfățați cu un spectacol ceva, aveți în plan ceva în aceste luni? Uite, să știi că n-aveam în plan, dar acum chiar mi-ai dat o idee foarte bună, poate să facem un giveaway pe zona asta pentru eventual de mărțișor sau ceva, chiar mi-ai dat o idee foarte bună, mulțumesc. Ce drăguț, mă bucur tare mult. Mi-a făcut o mare, mare plăcere să vă avem astăzi în platou, să mai veniți pe la noi cu această... Cu Duba, cu Duba, da? De o parcați aici în față. Am adus aici, da, dacă... Să știi că are loc chiar aici. Da, cred că da, face. Deschide ușa, că trebuie să intre... A, da, stai, aveți... De asta cine trebuie? Nu, că deschiderea nu... Rovinietă, n-avem. Da, și ITP-ul făcut. Vă mulțumesc tare mult, vă aștept cu mare drag să mai povestim. Mulțumim. Aveți o energie minunată și felicitări pentru tot ce faceți. Mulțumim. Ne vedem în Dubă. Dragii mei, trecem acum repede prin bucătărie, la Mâncare cu Savoare și furăm rețeta unui tort cu caise. Ceva bun, priviți. Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Claudia și bine ați venit în bucătăria mea. Astăzi pregătim desert. Facem împreună un tort de senzație, ușor și rapid, perfect și pentru cei care sunt la început. Cu blat clasic de pandișpan și cu o cremă mus fină din dulceață de caise. Minunat! Haideți să vedem de ce avem nevoie și cum vom proceda. Pentru blat avem nevoie de 6 ouă, 6 linguri de făină, adică 120 de grame, 6 linguri de zahăr, adică tot 120 de grame. Aici este o regulă clară, sigură, matematică. Cantitatea totală în grame de ou trebuie să fie egală cu cantitatea de făină plus cantitatea de zahăr. Cum putem afla greutatea ouălor? Le cântărim întregi, apoi, după ce le separăm, cântărim cojile și dacă facem diferența, aflăm exact. Ne mai trebuie 6 linguri de ulei, un praf de sare și 2 linguri de esență de vanilie. Pentru cremă avem nevoie de 400 de grame de dulceață sau gem de caise sau din oricare alt fruct vă place sau aveți în cămară, 500 de grame de smântână pentru frișcă cu peste 30% grăsime și 3 foi de gelatină, 5-6 grame, se poate folosi și gelatină granule. Întâi ne ocupăm de blat. Pentru început, separăm albușurile de gălbenușuri. După ce le-am separat, punem peste gălbenușuri sarea și amestecăm. Apoi adăugăm treptat uleiul până îl încorporăm complet. Lăsăm deoparte și trecem la albușuri. Le mixăm pentru 2 minute doar pe ele. Apoi adăugăm treptat zahărul în 3 tranșe, mixând de fiecare dată câte 1 minut. După 5 minute am obținut o spumă bogată și fermă. Acum urmează să încorporăm amestecul de gălbenușuri treptat cu mixerul la viteză mică. Pasul următor este să încorporăm făina. O adăugăm și pe aceasta treptat, trecută prin sită, amestecând ușor de jos în sus, fără a insista foarte mult. Când amestecul este complet omogen,
Aducem forma în care vom coace. Forma mea are diametrul de 20 de centimetri. Tapetăm fundul formei cu hârtie de copt, turnăm tot aluatul și uniformizăm frumos la suprafață. Acum va merge la cuptor pentru aproximativ 30 de minute la 180 de grade Celsius sau până când blatul va trece proba scobitorii. Important este să nu deschidem cuptorul sub nicio formă în primele 20 de minute. După jumătate de oră, blatul este bine copt. Un alt test se poate face apăsând ușor cu degetul pe mijloc și dacă acesta este elastic, după ce luăm degetul, e ok, e copt bine. Lăsăm blatul să se răcească complet și trecem la cremă, care se face foarte ușor și este senzațională. Întâi punem gelatina la hidratat în apă rece pentru 10 minute. Între timp, punem dulceața într-o crăticioară, cu care mergem pe foc până clocotește. După ce a clocotit, fie o trecem printr-o strecurătoare, fie o blenduim cu un mixer vertical. Și cât încă este fierbinte amestecul, adăugăm gelatina stoarsă. Amestecăm până se dizolvă complet. Apoi punem totul într-un bol încăpător și lăsăm să se răcească la temperatura camerei. Mai amestecăm în ea când și când. Lăsăm deoparte și trecem la frișcă. Smântâna trebuie să fie rece, minim 24 de ore la frigider. O mixăm la început la viteză mică, apoi pentru 2 minute la viteză mare. Este suficient cât s-a spumat. Pentru o spumă mai fermă ar fi trebuit să adăugăm acum zahăr, dar nu mai punem pentru că are suficient amestecul care stă la rece. Mai pregătim încă o tură de pastă de dulceață cu gelatină pentru glazură. O lăsăm și pe aceasta deoparte, e dulce acrișoară. Când amestecul s-a răcit, adăugăm treptat frișcă, amestecând ușor din mijloc către margini, răsucind bolul. Uitați ce culoare frumoasă are! În funcție de fructele din care este dulceața sau gemul, putem obține diferite culori, cum ar fi mov dacă folosim gem de afine, roz dacă folosim din vișine sau căpșuni, galben dacă folosim fructul pasiunii. Am obținut aproape 1 kg de cremă fină, cuținută, extrem de gustoasă. Acum avem totul pregătit, așa că trecem la asamblat. Întâi trebuie să tăiem blatul. Un truc aflat de la cofetari, dacă vrem să se taie ușor și perfect, după răcire lăsăm blatul la congelator pentru o oră. Se poate tăia direct cu cuțitul sau ne putem ajuta de un dispozitiv special cu care putem tăia în felii de 1 cm, 1,5 cm, maxim 2. Eu îl voi tăia doar în 2 părți astăzi. După ce l-am tăiat, montăm tortul în inelul de la forma în care am copt blatul. Punem inelul deasupra unui platou și tapetăm pereții cu folie de acetat sau decupăm un inel din hârtie de copt. Punem prima dată partea tăiată de deasupra cu fața în jos. Și pentru că blatul nu este umed, necesită măcar puțină însiropare. Cel mai potrivit e cu zeamă de compot sau putem face rapid din 2 linguri de zahăr ars peste care turnăm 300 de ml de apă și după răcire adăugăm 2-3 linguri de rom. Însiropăm blatul, dar nu foarte tare, de fapt după placul fiecăruia. Și acum, pentru un aspect deosebit al secțiunii și pentru o combinație de gusturi uimitoare, punem întâi, pe prima bucată de blat, însiropat, pe mijloc, 6-7 lingurițe din amestecul pentru glazură. Are un gust intens de fruct și e dulce acrișoară.
Pune-l la frigider pentru 10 minute. După cele 10 minute, punem 3 sferturi din crema cu frișcă și o întindem într-un strat uniform. Punem deasupra cea de-a doua bucată de blat cu fundul în sus. Presăm ușor. Însiropăm moderat și această parte, apoi punem restul de cremă cu frișcă. Păstrăm în bol doar 2 linguri pentru margini. După ce uniformizăm la suprafață, băgăm tortul la rece pentru 10-15 minute. După un sfert de oră, îndepărtăm inelul și folia. Apoi ungem cu cremă, cu grijă și răbdare și lateralele tortului. Punem un strat subțire cât mai uniform. Când suntem mulțumiți, ștergem marginile platoului cu un șervețel. Și acum, ultima acțiune, turnăm deasupra restul de jeleu, glazură. Întindem frumos pe toată suprafața. Iar ca decor final, am folosit fulgi de migdale. Se decorează după imaginația fiecăruia. Tortul va merge la frigider pentru 4-5 ore, de preferat peste noapte. A doua zi, abia așteptăm să vedem cum arată și ce gust are combinația noastră. Arată fantastic, iar gustul este senzațional. Nu este foarte dulce, iar jeleul din interior și de deasupra este ușor acrișor, ceea ce îi dă o savoare specială. Merită să încercați acest tip de tort, testând și cu alte fructe. E minunat! Din această săptămână vă poftim să punem lupa pe relații și să le deslușim anatomia. Facem asta cu Gabriela Saulea, este coach și este cea care a fondat Academia Post-Divorț și credeți-mă că are atâtea și atâtea povești să vă spună și atâtea experiențe din tot ce vede și din tot acest lucru cu oamenii. Astăzi vă propun să punem așa lupa pe relațiile de iubire de după divorț. Domnule, se mai poate? Mai poți să iubești pe cineva? Și dacă da, cum facem? Să nu stăm în carapacea noastră, le spune Gabriela chiar acum toate aceste lucruri. Bun venit, Gabi! Bine v-am găsit și mă bucur că lansăm această serie de discuții despre relații după divorț. Este un subiect foarte cerut. Eu mă ocup de divorț de aproape 6 ani de acum. După ce oamenii se vindecă un pic de durerea divorțului, următorul lor gând este ok, și acum cum fac să intru într-o nouă relație? Și am urmărit timp de 6 ani ce a făcut fiecare, cine a reușit, cine n-a reușit și ce strategie a încercat și cum au făcut unii să le iasă o relație frumoasă după divorț și alții poate încă nu au reușit. De aici m-am gândit că pot să-l dau mai departe din toate experiențele astea pe care le-am văzut. Am tras câteva concluzii pe care aș vrea să le împărtășesc cu cei care se uită la noi. Uite, din experiența ta, din lucrul acesta cu oamenii de atâția ani, care este primul lucru de care se tem cei care au trecut printr-un divorț când se gândesc la o relație de iubire, la o posibilă relație de iubire? Care e prima lor reacție? Prima lor reacție este una de neîncredere. Și trebuie să fim realiști. În clipa când trecem printr-un divorț, încrederea în noi scade. Nu, n-am întâlnit niciun om care a trecut prin divorț și să vină la mine cu o încredere în sine atât de mare încât să spună eu pot să fac orice. Nu, în clipa în care tu ai o astfel de criză în viața ta personală, o percep ca pe un eșec. Și orice eșec vine și cu un pic de căderea încrederii în sine sau poate chiar mai mult dacă povestea asta e de suficient de lung timp. Deci primul lucru, tu ai nevoie să-ți crești încrederea în tine. Iar oamenii după divorț nu au încredere în ei și nu au încredere în partener, într-o posibilă relație. Sunt temători, le frică că vor păți ce au pățit în cealaltă relație. Iar o întrebare frecventă pe care o pun, cum mă asigur
că următoarea mea relație nu va fi la fel ca prima. Iar la această întrebare răspunsul este extrem de simplu și le răspund tot printr-o întrebare. Cum te asiguri că în următoarea ta relație tu nu vei fi la fel cum ai fost în prima? Pentru că dacă tu nu te transformi, cu siguranță vei replica o relație pe care tocmai ai încheiat. Așa este, vei face cumva aceleași greșeli, exact. Și probabil că trebuie să stai un pic tu cu tine înainte să te arunci într-o nouă relație, nu? Că mă gândesc că ai putea să o sacrifici. Dacă ți apare Făt frumos și tu nu ești pregătită pentru el. Făt frumos e acolo. Ideea asta că eu mi-apare Făt frumos o dată pe săptămână, pe lună sau o dată în viață, e un pic greșită. Și am să spun un pic de ce e greu pentru oamenii după divorț să intre într-o relație. Că m-am uitat, e ușor să facem prima relație, relativ ușor. Să ne căsătorim prima dată, să avem prima relație, prima familie. După divorț pare mult mai greu. Și mă întrebam și lumea se întreabă de ce. Primul și primul motiv este că dacă la prima relație cumva tot universul complotează ca tu să intri în relație, și când zic asta mă refer, hormonii la 20-30 de ani sunt în tavan pentru că tu ai nevoie să procreezi, natura îți cere să procreezi. Părinții care spun, hai căsătorește-te și tu, du-te la casa ta. Și mie un nepot. Așa. Prietenii, toți se căsătoresc, mergi la nunți, la botezuri, la un moment dat zici, frate, trebuie să fac și eu ceva cu viața mea. N-ai niciun fel de bagaj, niciun fel de experiență negativă și atunci tot ce zboară se mănâncă, a venit marea dragoste, te-ai căsătorit și ai pornit la drum. Și au trecut 10-15 ani și din nou ești la, eu știu, să spunem, spre 40 de ani, ai un copil 2 și vrei să intri din nou într-o relație. E de data asta universul este împotriva ta. De ce zic asta? Hormonal nu mai e aceeași aprindere ca la 20. Părinții nu te mai împing încolo, ci sunt bunici, dar cum, ce faci cu copilul? Îi face bine dacă tu intri într-o altă relație, deci cumva acum ei sunt frenatori, nu mai sunt cei care te împing. Prietenii care până atunci erau cu botezuri și nunți, o parte au divorțat și ai văzut că nu chiar tot ce zboară se mănâncă, deci deja experiențele tale sunt mai rafinate, ești mai matur. Deci toate lucrurile astea te fac să fii foarte atent atunci când începe o altă relație. Și nu în ultimul rând, în clipa în care am ieșit dintr-un divorț și ne gândim la o altă relație, ne gândim la un alt nivel. Deci nu ne dorim o relație ca aceea din care am ieșit. Nimeni n-a zis, vreau unul exact la fel cum a fost cel dinainte. Și relația e identică. Nu, eu îmi doresc acum ceea ce n-am știut în prima căsătorie. Și ce se întâmplă? De multe ori le zic, imaginează-ți că ai plecat ți-a demisia dintr-un job care nu-ți place, în care nu erai poate motivat, în care nu erai sub nivelul tău și vrei un alt post. Este evident că de aici și până la următorul post, tu trebuie să faci ceva. Tu trebuie să-ți mai faci niște competențe, trebuie să mai lucrezi la tine. Trebuie să devii acel om care poate fi angajat în acel post. La fel ești în relație. Iar cei care speră că, de fapt, ies din relație și va veni un alt angajator cu super ofertă, lucrurile trebuie să se echilibreze. Și cumva ce trebuie să facă, vorba aceea, cursuri de calificare? Ce cursuri de calificare post-divorț trebuie să facă oamenii? Uite, să spun în primul rând, până să spun ce cursuri trebuie să facă, care sunt greșelile pe care ei le fac și pe care le-am văzut în acești 6 ani de zile, pe care le-am făcut și eu parte, dar le-am văzut și care este efectul în ceea ce oamenii își doresc, o nouă relație. Prima și cea mai mare greșeală este relația pansament sau tampon, cum se numește. Ce este această relație? Este relația în care tu sari imediat când ai plecat din nu relația. Nu s-a uscat semnătura pe actul de divorț. Exact. Tu ești într-o nouă relație. O nouă relație mă va salva. Ideea e că această nouă relație este foarte similară cu o beție, mă va face să uit. Da, e adevărat, o beție te poate face să uiți. Dacă o faci o beție mai lungă de câțiva ani, vei uita câțiva ani, dar într-o bună zi te vei trezi și vei spune ce am făcut cu viața mea. Cam același lucru este și cu relația asta, pansament. În general, oamenii când se întâlnesc în perioadele astea de durere profundă, e mult acolo de reparat. Și nu ține. Și când se desfac aceste relații, sunt chiar mai dureroase decât dacă tu stăteai și așteptai. Deci aceasta ar fi o primă mare greșeală pe care oamenii o fac, iar a doua greșeală e să intre în relații fără să învețe. Ei își închipuie că prima relație n-a funcționat și a ajuns la divorț pentru că au avut ghinion. Dom'le, am tras bățul scurt, am tras lozul necâștigător și omul ăsta nu a fost cel potrivit pentru mine. Însă la următorul, sigur, va fi bine. Cine-ți garantează? Și până la urmă nu e vorba de bățul scurt sau lung, este vorba de faptul că noi nu știm lucruri. Și acum o spun din experiența mea, pentru că la 40 și ceva de ani mi-am dat seama că, deși bănuiam că știu tot ce înseamnă despre relații, despre bărbați, femei, am și studiat, sunt medic, adică cumva mă bazam pe ceea ce știu,
am constatat că, de fapt, în ceea ce înseamnă psihologia, comunicarea, felul în care te comporți cu un bărbat sau cu o femeie, sunt atât de diferite și că am început să învăț, să aplic și să văd că funcționează, mi-am dat seama cât de puține lucruri știu oamenii. Și că facem o grămadă de școală pentru un job mai bun, pentru un proiect mai puternic, pentru mai mulți bani. Dar nu ne pregătim pentru... Când vine vorba să facem un pic de educație în viața noastră personală, mi se pare că, asta e cumva ca parenting-ul. Adică toată lumea știe să crească un copil și să țină un bărbat. Da, sunt lucruri care țin de inteligența emoțională, în definitiv, și noi nu prea punem accent pe asta. Inteligența emoțională, dezvoltare personală, autocunoaștere, dezvoltare emoțională și maturitate. Deci sunt foarte multe lucruri, într-adevăr, cu care putem lucra, pe care putem tot timpul să le facem mai bune. Noi putem deveni în permanență o versiune îmbunătățită a noastră. Ori dacă ne oprim aici, relațiile noastre vor fi la nivelul la care noi ne-am oprit. Da, cu ce așteptări intră, de exemplu, femeile într-o relație după divorț și cu ce așteptări intră bărbații într-o relație? Sunt diferite? În general, bărbații și femeile au nevoie diferite într-o relație. Lucru iarăși care nu este foarte clar înțeles. Pentru o femeie, de exemplu, este foarte importantă atenția, în sensul în care ea are nevoie să se simtă iubită, să se simtă căutată, cadorisită. Deci asta este drăgălită, protejată, ocrotită. Asta este nevoia femeii. Da. Bărbatul are nevoie de apreciere. Are nevoie cumva să fie confirmat ca bărbat. Există o confirmare sexuală și asta este foarte adevărată, iar femeile care vin și să plâng, bărbații ăștia nu vor decât un singur lucru. E la fel cum tu îți dorești ca el să-ți dea 5 telefoane pe zi, la fel își dorește și el ca seara să te țină în brațe. Deci și au nevoie de apreciere a ceea ce îi fac. Pentru că pentru un masculin, pentru un bărbat, ceea ce îl face definește ceea ce el este. Ori tu, ca și femeie, dacă știi să apreciezi ceea ce el a făcut, cât de puțin, un beneficiu față de ce a făcut ieri, el va fi foarte mulțumit și va aprecia și va face și mai mult. Din păcate, noi am văzut din cultura și din cum am învățat noi că mai cicălim, mai suntem nemulțumite. În general, asta fac femeile. Cumva, după un timp petrecut în relație, uită de cum erau ei la început și de ce s-au îndrăgostit unul de celălalt și nu mai apreciază, practic, aceste mici lucruri. Nu știu, că zâmbește nu știu cum sau că te face să te simți într-un fel și arunci așa în față tot ce nu face. Că n-ai dus gunoiul, că n-ai spălat vasele, că n-ai făcut curat, că uite copilul și așa mai departe. Și normal că dacă te simți într-una cicălit și te primești acasă o soție nemulțumită de viață tot timpul, apoi e logic că te îndrepți spre altceva. Vrei o femeie care se uită la tine ca la un zeu, cam despre asta e vorba. Așa este și mai e un lucru pe care l-am observat. M-a sunat o clientă care mi-a zis așa, am stat câțiva ani cu el, a fost nemaipomenit. Ne-am căsătorit de câteva luni și deja relația noastră este pe butuci. Și am încercat să înțeleg ce anume nu funcționează. Am rugat-o să-mi dea un exemplu de discuție pe care au avut-o. Și am realizat că în urma discuției pe care mi-a prezentat-o, că avea un comportament de soție de 20 de ani. Adică mici cicăleli, mici nemulțumiri, lucruri. Și am întrebat-o dacă lucrul ăsta se întâmpla cu un an, cum ai fi gestionat? Era altfel. Ce vreau să zic cu asta e că noi când ne căsătorim, intrăm într-o zonă de e un dat. Omul ăsta de acum e al meu. Sau ea, femeia asta este a mea. Și îmi schimb un pic comportamentul. Și așteptările, sunt de lăsător, poate, așteptările nu? Pe care le am de la el și ce îmi doresc de la relație, parcă dintr-o dată nu mai spun atât de mult efort pentru că deja am rezolvat problema asta, e rezolvată. O relație, că e cu acte, fără acte, e un construct, e ceva la care lucrez în fiecare zi. Și acum, uitându-mă la oamenii care au divorțat și care își doresc atât de mult o relație, au înțeles că ei trebuie, o relație nu-ți pică în brațe. Și am avut noroc și mi-a... Deci e o muncă și dar e o muncă frumoasă din care ne dezvoltăm, clar. Dar pentru cei care au deja copii, da, din relația anterioară, sunt aceste relații după divorț diferite față de relațiile în care, să zicem, tu nu ai un copil din relația anterioară? Sunt diferite. Oricum sunt diferite pentru că tu vii cu un bagaj din relația anterioară. Ai un fost soț sau o fostă soție, deci un fost partener. Acum, dacă ai și copii care sunt împreună, fostul partener, vrând este și el prezent în noua ta viață. Și câteodată lucrurile se așează liniștit, dar de multe ori unul dintre ei încă nu a intrat într-o altă viață și stă cu ochii în viața ta. Și cum o face? O face zgândări în copilul. Și asta se simte. Se simte pentru că îți creează o spină iritativă și ceea ce a trebuit să fie o frumoasă poveste, e o frumoasă poveste din când în când iritată. Deci ne trebuie multă înțelepciune. Norocul nostru este că a doua relație vine după o vârstă, adică nu e la 20 de ani, e iată la 30-40 și atunci avem mai multă răbdare. Un alt lucru
care poate ar trebui să-l învățăm este răbdarea. Pentru că această grabă, această dorință de a se întâmpla ieri ceea ce îmi doresc, nu are nicio logică o relație, dacă ți-o dorești cu adevărat frumoasă, ea trebuie construită în timp. Nu poți să-l cunoști azi și mâine să ai așteptări ca el să se comporte cum s-a comportat partenerul tău care stă lângă tine 15 ani. Și de multe ori noi așa ne comportăm. A, păi m-a vrăjit, m-a adus o săptămână, nu știu ce, înseamnă că de acum gata, totul va fi cum a fost până acum. Nu, o iei pas cu pas și construiești o altă poveste. Așa este. Da. Uite, vreau să te întreb așa, pentru cei care sunt singuri acum, au trecut printr-un divorț, știu că peste tot vezi numai inimioare, că e luna iubirii, vorba aceea, a fost Valentine's Day, o să vină și dragobetele. Cred că se simt un pic stingheri și nu e prea plăcut așa, dacă tu încă îți ringi rănile să vezi aceste fuziuni ale dragostei peste tot. Cum facem să nu simțim chiar așa de mult lipsa unui partener în viața noastră? Da, urmărind ce se întâmplă cu oamenii după divorț, sunt câteva etape, perioade în an, când e mai greu. E greu de Crăciun, pentru că e perioada familiei. Deci toată lumea, de Crăciun ești mai bun, familie, cadouri și tu conștientizezi că ai pierdut ceva. Urmează februarie, nebunia cu inimioare, cu declarații, cu toate lucrurile acestea și tu atunci te gândești cui face declarații fostul tău partener, mai ales dacă ai fost cel ce a părăsit. Că tu nu ai pe cineva căruia să-i faci sau de la care să primești. Și sigur că lucrul ăsta cumva îți dă o stare de... Nu e un sentiment plăcut. Însă ce poți să faci? Pentru că știi că tu ești practic într-o etapă în care te reconstruiești. Va trebui o perioadă să investești în tine. Și să faci lucrul acesta dintr-un loc în care să spui, ok, acum eu știu, că atunci când îmi renovez apartamentul. Eu știu că o perioadă o să fie apartamentul meu... cu muncitori, cu vraiște, e fain. Nu-mi primesc musafiri acum, nu fac mari iluzii, dar că va fi gata, va fi de trei ori mai bine decât a fost înainte. Și atunci, din această energie în care eu înnoiesc ceva, încep să-mi ofer mie ceea ce înainte ofeream partenerului, partenerei, sau așteptam. Deci, pur și simplu, lucrurile astea le îndrept către mine. Și dacă o pot face din zona asta în care să mă gândesc, eu construiesc ceva la mine și nu... ce mi s-a întâmplat mie, ce trist și supărat trebuie să fiu, atunci lucrurile capătă cu totul altă valoare și poți să faci lucruri minunate. Adică dacă vreau să intru într-o cofetărie să-mi iau o ciocolată, da, pot să mă răsfăț, un pahar de șampanie, de ce nu? Că nu poate n-ai fost de mult la o saună, poate n-ai fost de mult la un masaj, spa, nu? Exact, poate n-ai avut timp, poate cineva te-a așteptat acasă și tu poate trebuia să... Poate ți-e o rochie frumoasă și vorba aceea, te simți mai feminină. Faci câteva fotografii și de... Niște bucle, niște selfie-uri, nu? Deci sunt foarte multe lucruri pe care poți să le faci pentru tine și care să-ți dea o stare foarte bună. Și din această stare, din această energie, oamenii vor vedea. Se simte. Da. Iar tu, uitându-te la ei, vei vedea ce bine ești, ce bine ai devenit. Iar ca un lucru pe care pot să-l spun despre persoanele care trec prin divorț, că acum i-am văzut și pe perioada de timp, întotdeauna după divorț, unde divorțul este foarte greu, însă întotdeauna după divorț vin zile din ce în ce mai bune. Deci, luni din ce în ce mai bune, ani din ce în ce mai bune. Deci vreau să încurajez pe oamenii care acum poate sunt, eu știu, la câteva luni după divorț, poate își imaginează că viața lor nu o să mai fie niciodată frumoasă. Va trece un an, vor trece doi, vor trece trei și vor spune, Doamne, câte lucruri minunate sunt în viața asta pe care poate n-aș fi avut ocazia să le văd altfel. Da, și să profite de acest timp și să se regăsească, să plece în vacanțe, să facă tot felul de cursuri, orice le îmbogățește viața. Despre asta este vorba, că o să apară și acel cineva în viața lor. Să apară și, dacă mai am timp să spun un lucru, multe femei, în special femeile, pentru că noi cumva suntem mai înclinate către relații, ne dorim relația aceea. Bărbații își doresc, știu, de multe ori și doar o conexiune poate fi suficientă, însă noi ne dorim relația. Dar multe femei se căsătoresc la 20-25 de ani, s-au căsătorit, acum nu se mai căsătoresc atât de repede, ceea ce pe mine mă duce cu gândul că de acasă, de la casa părintească, s-au mutat direct în casa iubitului a soțului. Da. Și au început o familie și 15 ani mai târziu, iată, la 40 de ani, din singure. Pentru prima dată singure. Pentru că ele au stat în casa tatălui, după aia în casa soțului și acum au ocazia să fie singure. Să profite de această singurătate. Și în loc să profite de acest moment în care ai o vârstă la care poți să faci orice, ai o independență, tu te grăbești să te sari într-o altă relație. Aici e un pic... Așa este. Da. Așa este. Gabi, ne vedem și săptămâna viitoare și mai povestim. Îți mulțumim tare mult pentru discuția interesantă. Dragilor, vă mulțumesc pentru că ați stat alături de noi. Ne vedem și mâine de la ora 14. Mulțumesc, Zonia, pentru vestimentație. Vă aștept. Numai zâmbete să fiți.